Următorul concurent este elev la grupul școlar Elie Radu, în clasa a 11-a și vrea să schimbe lumea prin muzica și versurile sale. Pentru Bogdan, soluția tuturor problemelor sociale este hip-hop-ul. Își scrie textele pieselor și își compune singur muzica de 4 ani. Are propriul lui studio de înregistrare audio, unde își petrece tot timpul din afara școlii. Bogdan Nițu. Îmi pare bine, Bogdan. De ce vrei să schimbi lumea prin versurile și muzica ta? Până la urmă, muzica hip-hop înseamnă ceea ce se întâmplă în stradă, în viața de zi cu zi. Vedem lucrurile altfel și noi încercăm prin muzica pe care o facem să fie cât mai bine pentru toată lumea. Am înțeles, dar tata e de acord că, de exemplu, fiul meu dacă îmi cântă hip-hop și îmi zice vreau să scap de părinți acum, să nu-i mai văd că mă deranjează, eu îl iau la șuturi. Tata, vă rog frumos. Nu mai am ce face, îl încurajez. Merită. Nu mai aveți ce face. M-a depășit. Extraordinar. Da, aveți dreptate. Să știți că și pe mine m-au întrebat ziariștii dacă mai am ce să le fac copiilor mei. Și am spus, i-am crescut ca pe niște pomi. Am pus araci, i-am aranjat, le-am pus proptele și acum ramurile lor sunt deasupra puterii mele de a ajunge și cerul le devine tată. Așa că vă înțeleg foarte generație. Bine. Da. Deci muzica ta este o muzică de revoltă, da? Da. Hai să te vedem cum te revolți. Dăm, te rog, microfonul să ți-l aduc pe cel de cântat. Baftă multă! Bogdan Nițu! Mi-e tare greu când văd din ce țară trăim oamenii săraci, prin tomberoane dormim. Mi-e tare greu când îi văd cum mor de foame, mi-e tare greu când îi văd cum strigă după ajutoare. E România, frate, și o știi și tu, doar când o auzi îți vine să o uiți. Oricum aici nimeni nu te ajută absolut cu nimic și te întrebi, Doamne, eu cu ce am greșit? Oamenii cu carte dau acum de iad, am avut puține legi care ne-au avantajat. Acum e la modă să bagi mâna în buzunar, să o duci mai bine dacă ai impresia că totul e ca în filme. De fapt noi trăim ca într-un film de groază, sunt mulți oameni fără casă și fără masă. La noi un politician ia mii de euro față de omul care stă pe străzi în fundul gol. Vrem doar să se facă dreptate, vrem doar să ajungem undeva departe, vrem doar ca lumea să susțină cultura. Luptăm în continuare și nu o să ne închideți gura. Vrem doar să se facă dreptate, vrem doar să ajungem undeva departe, vrem doar ca lumea să susțină cultura. Luptăm în continuare și nu o să ne închideți gura. Când te uiți în jur vezi multă lume amărâtă și să te gândești oare unde or să ajungă. Oamenii amărâți trăiesc acum în infern, știind că nu au niciun ban în portofel. Nu înțeleg de ce pe ei desconsiderați, nu înțeleg de ce nu vreți să-i ajutați. Gândiți-vă că sunt și ei oameni ca și voi, chiar dacă aceștia dorm prin gunoi. Exemplele negative vor continua mereu și stai și te gândești că poți deveni un derbedeu. Unii au mașini, vile și case, iar românilor noștri li se par lucruri haioase. Treziți-vă odată, frate, la realitate, de aceea foarte mulți pleacă în străinătate. Sperăm ca într-o bună zi să se facă dreptate și să nu mai jucăm roluri în desene animate. Vrem doar să se facă dreptate, vrem doar să ajungem undeva departe, vrem doar ca lumea să susțină cultura. Luptăm în continuare și nu o să ne închideți gura. Vrem doar să se facă dreptate, vrem doar să ajungem undeva departe, vrem doar ca lumea să susțină cultura. Luptăm în continuare și nu o să ne închideți gura. Mulțumesc frumos! Hai să vedem ce spune juriul. Doamna Felicia Filip.
În aparență, piesa ta poate să fie o piesă, să zicem, nu neapărat de substanță. Ei, tinerii ăștia. Dar, de fapt, aici se află foarte multă pasiune, foarte multă gândire, foarte multe lucruri de care trebuie fiecare în parte să ținem seama. Și îți mulțumesc că tu, așa cum fac toți cei de vârsta ta, ne fac pe noi, pe toți cei care te ascultăm, să ne gândim și la lucrurile mai puțin plăcute. Mulțumim, nu? Domnul Joe Dalvare. Lăsând mesajul deoparte, tu trebuie să comunic. Tu cu ochii nu comunic nimic. Tu, dacă vrei să te faci rap, tu trebuie să învăț să comunic cu ochii. Așa fac toți rapperi. Te uiți la Eminem, la cine vrei tu. Nu-mi place îmbrăcăminte. Nu știu de ce nu stai drept. Deci stai drept. Deci văd că tatăl tău stă drept. Deci asta e foarte important, să înțeleg că rap este o formă de comunicare. Un mesaj. Nu e suficient să ai un mesaj bun, trebuie să și comunic. Deci te rog frumos, puneți asta în cap dacă vrei să faci profesia asta. Dacă v-a plăcut de Bogdan cum a cântat, trimite SMS la 1272 cu numele Bogdan și îl puteți trimite în marea finală din 10 iulie. Aveți timp până joi la ora 12.